Oglinda Fermecată, un podcast cu Daniela oferit de Shape Divine. Dragi urmăritori, astăzi la Oglinda Fermecată stăm de vorbă cu dr. Irina Mateieș, specialist în nutriție oncologică. În vizionarea acestui episod, după ce veți vedea, știm că și acest subiect este sensibil, vă rugăm să distribuiți tuturor celor care au nevoie de aceste sfaturi de la specialiști, să distribuiți acest episod pentru că multă lume se întreabă ce facem când ne confruntăm cu afecțiunea oncologică, ce mâncăm. Bine ai venit, Irina, și îți mulțumesc că ai acceptat invitația de a fi alături de noi. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru invitație. Te rog să ne luminezi ce mâncăm atunci când ne confruntăm cu un diagnostic oncologic, în sensul că toată lumea întreabă, trebuie să fac ceva anume, trebuie să mănânc ceva anume, ce se întâmplă cu dieta noastră în momentul acesta? Poate, dacă nu te deranjează, aș putea începe cu un pas chiar un pic înainte. Te rog. Pentru că pe mine m-ai prezentat doctor pentru că sunt medic, dar nu este obligatoriu să fii medic ca să te poți ocupa de dieta pacientului oncologic. Și poate și de aici apar întâi unele dintre primele confuzii, și anume faptul că de obicei în facultatea de medicină nu se face nutriție, deci dacă ai făcut medicină ai diferite specialități, dar nu neapărat una care să aibă legătură cu nutriția oncologică. Maxim poți să ai legătură cu partea de obezitate și diabet în zona de nutriție. Și în România, specialistul care se ocupă de nutriție după terminarea unei facultăți se numește dietetician, care este un termen foarte, de fapt, necunoscut în România. Și cel mai frecvent auzim termenul de nutriționist, care este un termen care, din punct de vedere legal, poate să fie folosit de oricine. Nu trebuie nici să fii medic, nu trebuie nici să fii dietetician, nu trebuie nici să fii terminat o facultate. Și poate că aici ăsta este un prim pas când căutăm cu cine să vorbim despre ce trebuie să mâncăm. În primul rând să ne lămurim un pic totuși omul respectiv ce calificare are, pe ce se bazează când urmează să-mi spună mie niște lucruri. Bun? În sensul că să nu luăm informațiile care circulă pe social media, să nu le luăm ca atare și să nu le luăm de la oricine. Să nu le luăm de la oricine, pentru că perioada de tratament oncologic este o perioadă lungă, este o perioadă dificilă și merită să discutați cu cineva care chiar a studiat fix exact acea problemă. Pentru că informațiile, ca să zic așa, nu sunt neapărat transferabile. Cineva care se ocupă de, nu știu, nutriție sportivă cu nutriția oncologică. Sigur că da, sunt categorii separate. Sunt categorii separate și ce obțin impresia mea este că în țara noastră încă lumea nu realizează lucrul acesta. Apoi, clar exact ce ai întrebat tu. Omul, odată ce se confruntă cu acest diagnostic, de cele mai multe ori, clar, un astfel de diagnostic îți dă peste cap viața și de foarte multe ori îți creează această senzație de parcă ți-a tras cineva covorul de sub picioare, de lipsă de control, pentru că e foarte greu, te duci, oncologul îți spune ceva, radioterapeutul îți spune ceva, chirurgul îți spune ceva, toate sunt cuvinte noi, informații noi, lucruri care ai impresia că tu nu ești neapărat foarte parte, să zic așa, echilibrată din ecuația de decizie și de cele mai multe ori atât pacientul cât și familia și prietenii caută totuși cum ar putea să-și recupereze controlul în această situație foarte dificilă și de foarte multe ori zona aceea pare a fi zona de nutriție, pentru că pare o zonă mult mai accesibilă. Nu pot să mă duc să-i spun la oncolog ce tratament să-mi dea, nu pot să-i spun la chirurg cum să mă opereze, dar aici, în zona asta de nutriție, toată lumea are mult mai mare senzația aceasta că stai că aici înțeleg, aici pot să controlez, aici pot să fac și eu, ține de mine, pot să mă implic, să fiu parte din procesul meu de vindecare. Lucru care, ca prim pas, e un lucru foarte bun, ca omul să-și dorească lucrul acesta. Problema este că, de obicei, unde cauți pe internet.
Și internetul este mare. Poți să nimerești în diferite bloguri, site-uri, canale foarte, foarte bune, dar poți să nimerești și lucruri care să n-aibă absolut nicio legătură cu nimic din ce ar trebui de fapt să... Și oricum, omul care nu este de specialitate discerne greu între informația reală și informația falsă, ca să nu mai vorbim de faptul că și chiar pe site-urile de specialitate sunt foarte multe informații care nu sunt contradictorii, sunt complementare, dar omul le înțelege diferit. Sigur, și într-un fel cauzi niște informații, dacă să zicem ești imediat postoperator la nivel de intervenție chirurgicală pe tubul digestiv și altfel dacă tu de fapt ești în timp de chimioterapie și altfel dacă de fapt, nu știu, faci radioterapie la nivelul sânului care nu deranjează în mod deosebit tubul digestiv. Deci în diferite etape, în diferite contexte, pentru că ăsta este un alt lucru care de multe ori este, să zic așa, o parte din motivul pentru care oamenii au impresia că informațiile sunt contradictorii. Foarte multă lume aude titlul de cancer și are impresia că vorbim despre o singură boală. Și vorbim despre sute de boli care au tratamente diferite și bineînțeles că și recomandările alimentare sunt diferite și în funcție de etapa de tratament recomandările sunt diferite. Și atunci clar că trebuie să pornim de la să caut un om care totuși cu asta chiar se ocupă și apoi să discut cu el ca să înțeleg ce am eu nevoie chiar pentru etapa în care sunt. Și de multe ori când intru în zona asta de online, lucrurile în loc să devină ceea ce își dorea omul, să devină mai clar, să aibă mai mult control, să se simtă mai încrezător, din contră se trezește într-o situație de și mai mare confuzie, în care nivelul de anxietate crește și în care de fapt se trezește cu și mai mult disconfort. Și nu știe ce să facă, pentru că într-o parte a auzit într-un fel, într-o parte a auzit într-un fel, sau se ia după informații crezând că există acel one size fits all, care nu se aplică de fapt niciodată, cu atât mai puțin în nutriție. Trebuie să înțeleagă urmăritorii noștri și persoanele care au nevoie de aceste sfaturi că totul este țintit, personal și depinde de circunstanțele personale ale fiecăruia. Puțin plauzibil să fie transferabil, chiar dacă ați povestit cu alt pacient care pare să aibă o boală similară. Și atunci, la prima consultație, de cele mai multe ori, o bună parte din timp, cumva eu întreb pacienții ce întrebări au ei și de cele mai multe ori oamenii deja au un set de întrebări. Aș putea să fac acolo un top 5 cele mai care sunt lucrurile pe care de fapt le întâlnesc cel mai frecvent în online. Majoritatea pacienților vin cu asta de multe ori nici măcar nu mai este o întrebare, de multe ori vin și mă asigură, ca să fiu eu liniștită, că ei deja au scos zahărul. Gata, stați liniștit, am scos zahărul. Bineînțeles că lumea se referă la zahărul obișnuit de masă și lumea are cumva impresia că dacă am scos zahărul de masă, în felul ăsta, nu știu, a dispărut toată glucoza și toată fructoza din alimentație. Evident că glucoză și fructoză vor rămâne într-o grămadă de alte alimente, care de altfel sunt niște alimente foarte bune și foarte utile. Iar zahărul are foarte multe forme pe care un nespecialist nu le poate identifica. Da, și cu siguranță că nici în timpul tratamentului oncologic și nici în afara tratamentului oncologic nu e o idee bună să mănânci dimineață, la prânz și seară creme și tiramisu și savarină și după aia să o iei de la capăt. Dar de asemenea și dacă ești în timpul tratamentului oncologic și nu știu, vrei să-ți pui o linguriță de zahăr în ceai, nu se întâmplă nimic deosebit. Deci, bun. Dar ăsta este unul din miturile cele mai frecvente, această impresie că dacă te atingi de o linguriță, o granulă de zahăr de masă, este ceva teribil, otrăvitor, spectaculos. Vezi, da, și aici te-aș întreba, îmi pun problema. Bun, deci toată viața ai mâncat zahăr și dintr-o dată, doar pentru că te-ai întâlnit cu o afecțiune oncologică, din momentul ăla ți-ai dat seama că gata, zahărul e otrăvitor, e cel mai rău lucru și l-ai scos. Adică ce am făcut greșit o viață, ce am făcut greșit, știu eu, 10 ani, 5 ani, 7 ani, 20 de ani,
dintr-o dată credem că eliminând acel lucru Dispare se face efectul. o minune Exact. pe loc. Exact, deci ăsta este un aspect foarte important, faptul că există o mare diferență între alimentația ca prevenție, pentru că sigur că stilul de viață care include și ce mâncăm și cât ne mișcăm și cât dormim și stres și toate lucrurile respective, toate lucrurile astea împreună poate să contribuie în timp la apariția unei patologii oncologice, sigur împreună cu alți factori de risc. Dar doar pentru că un anumit lucru poate să contribuie la apariția unei boli, nu înseamnă că scoaterea acelui lucru din alimentația ta instantaneu, în momentul în care ai un diagnostic, face să dispară boala respectivă. Și asta este unul din lucrurile care mi se pare că e cel mai greu de înțeles, diferența dintre alimentație ca prevenție și alimentația în perioada acută de tratament. Care ajută practic la controlul. Exact, controlul bolii, controlul efectelor adverse ale tratamentului, menținerea greutății, deci obiectivele în timpul tratamentului, mai ales în timpul tratamentului oncologic, de obicei încep cu managementul greutății, de cele mai multe ori cu menținerea kilogramelor. Chiar dacă avem multe kilograme, înainte să mă gândesc că e o idee bună să mă apuc de slăbit, e important să discut întâi cu echipa medicală, cu dieteticianul și să înțeleg de fapt mie ce urmează să mi se întâmple, care sunt pașii, pentru că dacă, nu știu, urmează să am, de exemplu, o gastrectomie totală, da? Să-mi taie cineva din stomac sau să-mi taie tot stomacul, e clar că voi slăbi foarte tare și atunci nu mă apuc eu să inițiez deja procesul de slăbire înainte să ajung să am problema respectivă. Deci de asta este un alt lucru important, să nu ne apucăm de diete și heirupisme din astea în care scoatem tot, rămânem acolo numai cu, nu știu, frunze, apă și aer, pentru că e o perioadă lungă, e o perioadă grea, tratamentul și boala în sine sunt consumatoare. Și deci ăsta este un prim aspect al, să zic așa, la prima consultație, aceste mituri care circulă în online și pe care mă strădui să le discut cu pacienții astfel încât să le înțeleagă. De multe ori sunt situații ciudățele în care pacientul vine și cu membrii ai familiei și cumva membrii familiei încearcă să-i restricționeze pacientului alimentația din sigur dorința de a-i face bine. Dar cu impresia că ok, acum dacă membrul nostru de familie e bolnav, îi scoatem carnea, îi scoatem lactatele, îi scoatem zahărul, îi scoatem toate zrele și exact cum ai spus tu, cumva ei continuă să le mănânce, deci cumva nu li se par că bunicii... doar pentru bolnav, doar pentru bolnav. Scoate, doar lui nu-i mai face bine, tuturor celorlalți le face bine. Deci punctul cel mai important pe care l-ai spus este... atunci când ne confruntăm când descoperim afecțiunea oncologică, nu ne apucăm de diete, nu ne apucăm de slăbiți sau de alte, știu eu ce, mituri pe care le vedem pe internet, ci ne axăm pe menținerea greutății pentru că ne așteaptă un drum lung de tratament. Da. Bun. Și apoi pasul următor este să înțelegem exact care vor fi etapele tratamentului. Bun? Pentru că dacă, de exemplu, trebuie să încep un tratament sistemic, o formă de chimioterapie, imunoterapie sau alte lucruri de genul acesta, doar pentru că ele au, din nou, o denumire comună de tip chimioterapie, sunt foarte multe substanțe cu efecte adverse variate și e important să înțeleg, de fapt, ce tratament chiar fac eu și care sunt efectele secundare cele mai plauzibile. Orice efect secundar, doar pentru că e posibil, nu e obligatoriu, dar e important să înțeleg ce e cel mai plauzibil să mi se întâmple. Dacă există anumite lucruri foarte banale care țin de mâncare sau de suplimente obișnuite, de tipul vitamina C, deci chestii astea foarte banale, care ar putea în vreun fel să interacționeze cu medicația pe care o am eu de luat, ca să nu fac ceva greșit din acest punct de vedere și după aceea să mă lămuresc dacă efectele acelea adverse posibile, poate diaree, poate constipație, modificările de gust, modificări de miros, stări de greață,
poate să fie deficite de diferiți micronutrienți, sunt anumite medicamente care știm că fac să scadă, poate magneziu, poate, bun. Ok, și ce fac dacă ele apar? Cum le gestionez? Dacă pot să fac ceva din punct de vedere alimentar, dacă trebuie să combin cu anumite suplimente sau dacă trebuie să combin cu medicație. Și când e cazul să apelez la medicație și cât timp pot să încerc din alimentație să gestionez Dar această respectiv. dozare de micronutrienți și de ce ne trebuie o face specialistul, da? Da, cel puțin eu lucrez în aceeași clinică de 11 ani. Nu știu exact, îmi face plăcere să cred că așa se întâmplă lucrurile peste tot. Înainte de administrarea tratamentului, întotdeauna se face un set de analize și în setul respectiv de analize de obicei sunt incluși și micronutrienții care noi credem că sunt cel mai plauzibil afectați de tratament în perioada aceea. Da. Deci este important să înțeleagă cei care au nevoie de aceste sfaturi că nu toată chimioterapia este aceeași chimioterapie, exact. Nu orice tratament, imunoterapie, radioterapie este la fel la fiecare, nu parametrii tratamentului sunt diferiți și personalizați fiecărei persoane în parte. Dacă cuiva i s-a recomandat vitamina C sau știu eu ce alt micronutrient, nu înseamnă că și dumneavoastră vă trebuie aceeași vitamina C sau ați auzit de vreun supliment minune care l-a luat un pacient cu un anumit tip de cancer sau un anumit tip de tratament și gata, și dumneavoastră vă face bine. Este foarte important să înțelegem că specialistul este cel care dozează prin analize ce vă trebuie în mod specific dumneavoastră, așa cum oncologul recomandă tratamentul necesar. Corect. Apoi, dacă, de exemplu, are pacientul nevoie de radioterapie, foarte important să înțeleagă că în funcție de zona iradiată vor varia efectele adverse. Pentru că, după cum am spus, dacă trebuie să iradiem, să zicem, există o tumoră de sân, care este și în zonă mai, deci în zona axilară, iradierea în zona respectivă nu o să deranjeze digestiv cu nimic. Și atunci putem să discutăm deja liniștit despre alimentația sănătoasă pe termen lung, e valabilă și în timpul radioterapiei și după aceea. Dar dacă ceea ce se iradiază face parte din tubul digestiv, iradiem stomac, iradiem pancreas, iradiem colon, rect, atunci prima problemă este că radioterapia, când prinde parte de tub digestiv în câmpul de iradiere, dă diaree foarte serioasă și poate să creeze și alte probleme. Și atunci s-ar putea ca alimentația în timpul radioterapiei să nu semene deloc cu alimentație sănătoasă. Pentru că dacă eu am diaree de la radioterapie, am o contraindicație în a mă balona, deci nu pot să fiu foarte umflat. Pentru că un lucru foarte important în timpul radioterapiei, radioterapia e un tratament local, țintit, de precizie. Și înainte să se înceapă radioterapia, pacientul este măsurat. Și, prin urmare, tratamentul are legătură cu forma pacientului, exact așa cum era pacientul în ziua când s-a început tratamentul. Dacă mă îngraș, dacă slăbesc, dacă... Trebuie recalibrat aparatul. Trebuie recalibrat. Când iradiem în zona abdomen, pelvis, dacă sunt foarte balonat, iarăși sunt variații mari și atunci aia nu este o perioadă în care să-mi permit o grămadă de fasole, de varză, de salată de crudități, chiar dacă ele sună foarte sănătos și vine cineva și îmi spune: vai, dar tu cum cu boala asta nu vrei să mănânci sănătos? Nu se potrivește, nu pot. În perioada respectivă o să am niște limitări semnificative legate de cantitatea de fibre pe care pot și am voie să o consum. Sigur că lucrurile nu vor rămâne așa, dar cât timp fac tratamentul, o să am o alimentație care poate nu seamănă cu percepția a ceea ce ar trebui să mănânce, să zic așa, o persoană cu această patologie. Apoi, iară, avem momentele post-intervenție chirurgicală. În funcție de ce și unde s-a tăiat, putem să avem perioade destul de lungi, de obicei undeva în jur de 2 luni post-operator, cu din nou diferite limitări, mai ales dacă intervenția chirurgicală a avut legătură cu tubul digestiv.
după care e important să înțelegem dacă zona care s-a tăiat duce pe termen lung la niște deficiențe cu care eu rămân. Pentru că odată ce am tăiat ceva, lucrul ăla nu mai crește înapoi și atunci e important să înțeleg dacă se absorbea ceva acolo, dacă contribuia partea respectivă într-o formă la digestie, la absorpție, bun, ca să îmi dau seama la lung ce trebuie să urmăresc, ce trebuie să suplimentez, bun, deci lucrurile vor fi diferite în funcție de cât și cum s-a întâmplat la fiecare. Iată cât de important este rolul specialistului în a consilia pacientul pe linie nutrițională pe tot parcursul tratamentului pe care îl urmează. Și mai sunt persoane care m-au întrebat și te rog să ne luminezi de ce li s-a interzis în timpul tratamentului oncologic, radioterapie imunochimio, să ia orice fel de suplimente. Și ei erau foarte contrariați că de ce, că au auzit ei că niște suplimente sunt bune și de ce li s-a spus să nu ia niciun fel de suplimente. Acum, termenul de supliment este un termen foarte larg și eu zic că merită să-l împărțim măcar în două. Într-o parte, să avem suplimentele care sunt de fapt vitamine și minerale, care în mod obișnuit, dacă nu avem alte probleme și ne putem alimenta corespunzător, le-am putea aduce din alimentație. Sigur că și acolo, în funcție de vârstă, în funcție de, s-ar putea să avem nevoie de unele ajutoare de doză. Dar zona asta de micronutrienți, suplimentarea, vine tocmai cuvântul a suplimenta, presupune că ai un deficit. Și atunci, și în timpul tratamentului oncologic, dacă există un minus de ceva, poți suplimenta. Dar întâi trebuie să constați minusul și apoi să suplimentezi. Suplimentarea normalului sau adaosul de megadoze în lipsa oricărui deficit, în ideea că, nu știu, dacă... Am auzit eu că face bine. Am auzit că îmi face bine și dacă puțin e bine și mai mult o fi și mai bine, nu are sens. Și poate interfera și cu tratamentul, cu chimioterapia și poate schimba rezultatele. Exact. Deci, de exemplu, radioterapia este un tratament care în principiu funcționează în două feluri. Minutele în care stai pe masa de radioterapie, când propriu zis trec razele prin țesutul determinat și distrug, să zic așa, structura celulară a celulelor țintite și le conving să moară, ca să zic așa. Dar urmează apoi o etapă ulterioară. Țesutul iradiat a suferit acest stres al faptului că au trecut razele prin el. Vorbim de un stres oxidativ, nu de un stres emoțional. Și apar ceea ce noi numim radicali liberi de oxigen, care fac parte din tratament. Deci ei continuă să distrugă celule din zona respectivă. Dacă tu vii cu extra antioxidanți, bun, poți să scazi eficiența radioterapiei. Bun? Și atunci contează să ne gândim, bun, dacă iau ceva, dacă îmi trebuie. Și ca să-mi trebuiască, trebuie să existe un deficit. Dacă nu am un deficit, atunci nu trebuie. Și avem apoi cealaltă parte din subcupola de supliment, unde discutăm de diferite extracte din plante, care de felul, foarte multe suplimente sunt chiar combinații de diferite extracte din plante. Și, din păcate, acolo nimeni nu știe exact care sunt substanțele cu totul, care e exact cantitatea dintre ele, cine ce face, cum interacționează ele între ele în același comprimat, dar aminte cum interacționează fiecare în parte cu medicația pe care o ai. Și nimeni nu poate să-ți garanteze, adică dacă tu dorești să-ți asumi dintr-un motiv pe care noi nu-l înțelegem, dar medicul nu poate să zică da, ia respectivul produs dacă produsul nu a fost încercat, nu a fost verificat în interacțiune cu medicația pe care tu o ai la momentul respectiv. Sau nu a fost recomandat de specialistul care să spună, dom'le, aici ai deficit, aici trebuie să suplimentezi, asta îți recomand, pentru că și aici și la un anumit tip de suplimente avem 70.000 de categorii, de firme, de
Îmi vine în cap exemplu omega-3-ului, că tot am văzut că ai postat recent despre omega-3 și eu am făcut niște explicații vis-a-vis de omega-3 ăsta. Nu orice omega-3 este omega-3. Contează tipul de ulei, ce fel de ulei de pește s-a folosit, ce tehnologie, cu ce este legat acel ulei, raportul EPA de HA, să nu mai vorbim de el. Deci nu orice vitamină și bine, putem să pornim de la nutrient este același lucru. Mult mai banale, că de foarte multe ori lumea se uită pe gramajul. De foarte multe suplimente au scris așa mare pe ele 1000 de miligrame omega-3, de fapt e 1000 de miligrame de ulei de pește și dacă te uiți pe etichetuță la chestia super banală, că de fapt sunt numai 300 de miligrame de omega-3, după aia mai discutăm de care, sigur, agenții de încărcare și așa mai departe. Și tot în aceeași categorie intră și faptul că oamenii spun, am auzit eu că trebuie să iau vitamina C, că sigur face bine în orice tip de cancer și așa mai departe. Și se duce și ia vitamina C și trebuie să iau, nu știu, 3 grame să spunem. Și merge și ia un supliment care scrie acolo, care e 1000 de miligrame, nu știu ce. Fără să citească eticheta, că asta se întâmplă și în alimentație, nu citim etichete și fără să vadă că o doză calculată din respectivul supliment este valabil pentru 3 capsule, pentru 4 capsule. Da, exact, corect, și asta. Așadar, nu orice, ține și de biodisponibilitate, deci nu orice supliment de care auziți că este omega-3, este omega-3 și același omega-3 peste tot, nu este și nu orice micronutrient, orice supliment de tip vitamine, minerale, dacă îl numim, știu eu, vitamina D, nu este același, este diferit începând de la dozaj și până la tehnologia de fabricație, agenții de încărcare și așa mai departe. Așadar, nu recomandăm, deci recomandarea este să nu se ia aceste suplimente decât dacă medicul recomandă și în doza în care medicul care supraveghează pacientul oncologic îți recomandă. Și din păcate, eu înțeleg frustrarea, dar din păcate, legat de anumite suplimente care ar putea la nivel de mecanism părea interesante, nimeni nu poate să vă ofere un răspuns satisfăcător pentru că nimeni nu le-a studiat suficient. Și asta este un lucru pe care oamenii nu-l înțeleg despre supliment. Că de asta sunt respectivele substanțe în categoria de supliment, pentru că ele nu au trebuit să treacă prin partea aceasta de studii foarte specifice, cum trec medicamentele. Și atunci nimeni nu poate să-ți spună, unul la mână, dacă suplimentul respectiv chiar face ce spune, pentru că studiile de obicei sunt la nivelul de mecanism, de niște celule, de niște șoare și nu neapărat am văzut dacă chiar se întâmplă lucrul ăla în oameni. Și doi la mână, nimeni nu a studiat interacțiunile dintre acea substanță și diferitele medicamente de care s-ar putea, că pe lângă tratamentul oncologic, de obicei omul în timpul tratamentului oncologic oricum mai are medicație, poate pentru niște probleme cardiace, poate are și un diabet, deja avem niște interacțiuni între acele, dar acolo le-am studiat, acolo le știm, să vedem cum trebuie să. Dar dacă apoi mai venim și mai adăugăm încă 3, 4, 5 substanțe despre care nu știm cum interacționează deja cu acest cocktail de medicamente pentru, pe lângă patologia oncologică și ce mai ai, lucrurile devin foarte, foarte complexe și realmente nu din reavoință, nu pentru că medicii nu vor să recunoască variante alternative, nu pentru că, nu știu, ascunde cineva tratamentul minune, ci pentru că realmente nu știm ce se va întâmpla când le combinăm și nu vrem să ne jucăm ruletă rusească cu sănătatea omului din fața noastră. Absolut. Da, multă lume crede că, bine, și circulă ca informație falsă în influencing, începe fraza așa, ceea ce doctorii nu-ți spun. Iată suplimentul minune, iată alimentul minune, ceea ce nimeni nu vrea să spună. Doctorii ascund, medicii ascund adevărul și așa mai departe. Trebuie să lămurim un pic amalgamul ăsta de informații false, în sensul că medicul nu îți ascunde nimic dacă nu te lasă să iei suplimente de capul tău. Și nu că nu vrea să te vindeci, exact cum ai spus, ci pentru că poți crea o situație mai gravă pe care nu mai are cine, adică e foarte greu să o soluționezi. Adică nu este doar, cum să spun, nu este o frică degeaba. S-a întâmplat de nenumărate ori ca pacienții
să înceapă să aibă probleme de insuficiență hepatică, de insuficiență renală și să se observe că, de fapt, motivul, într-un final, era combinația cu tot felul de extracte din plante, de multe ori nici măcar luate de la farmacie, că totuși ce se vinde în farmacie cât de cât are niște, da? Dar erau combinate, făcute sunt tot felul de persoane din astea. Vraci, șamani. Da, exact, din categoria vraci, șamani, da. Deci, în care eu am avut pacienți care îmi spun, da, mi-a făcut doamna cu tărică. Bun, dar și doamna cine e? Leacuri Băbești, s-a dus la o doamnă pe la țară, Leacuri Băbești. Da, doamna care vinde și face ea și îți dă o cutiuță, nici nu știi ce e în ea. Dar se întâmplă foarte frecvent, cu toate că pare foarte bizar că pur și simplu te încrezi într-un om care nu are niciun fel de pregătire, care nu știe exact ce face, unde face, îți dă o cutiuță pe care nu scrie exact de fapt ce e înăuntru și dacă ar scrie tu nu poți să verifici dacă chiar este ce scrie și se întâmplă din păcate mult mai frecvent decât am crede ca pacienții să sufere tot felul de efecte adverse din cauza adaosului toxicităților unor astfel de substanțe. Oare cei care apelează la leacurile astea Băbești, oare speranța îi îndeamnă, speranța într-un miracol? Că ceva miraculos se va întâmpla? Cu siguranță că speranța, dar uneori e foarte ciudat pentru că eu înțeleg pacientul pentru care medicina nu mai are soluții. Înțeleg că atunci când vezi că nu mai ai nimic de pierdut. Nu mai ai nimic de pierdut, atunci înțeleg să vrei să încerci diferite lucruri. Dar când tu ești în timpul unui tratament care în principiu știi că te va vindeca, să pui în pericol lucrul acesta, să periclitezi de fapt șansa ta să te trezești că trebuie să întrerupi tratamentul ca să ți se refacă analizele de ficat, să ți se refacă analizele de rinic, ca să poți să continui tratamentul, nu ai ajutat în niciun fel. De fapt, ți-ai scăzut șansele în loc să îți crești șansele. Și de aceea, sincer, în unele cazuri nu înțeleg exact ce anume îi determină pe oameni să creadă că este o soluție asta mai bună, mai ales atunci când faci și tratament medical sau când ai o șansă cu tratamentul medical. Cred că un procent semnificativ are legătură cu lipsa de încredere în sistemul medical românesc. Și asta, așa este. Un lucru care mi se pare foarte important este să faceți diferența între ce cunoaștem din punct de vedere științific și faptul că un medic anume cu care vorbiți voi în momentul respectiv poate să fie nesimțit, poate să fie neprofesionist, poate să fie un personaj să-i spunem lipsit de empatie, nu e chiar nesimțit, că poate nici nu are timpul necesar. Deci luăm cel mai rău caz posibil. Are toate caracteristicile negative. Caută alt medic, dar rămâi în paradigma lucrurilor care sunt bine studiate. Pentru că nu știința în sine și nu studiile făcute nu au fost făcute de omul respectiv care acum vorbește urât cu tine. Deci este absolut ok să faci o reclamație dacă cineva n-a fost ok cu tine, este absolut ok să ceri o a doua opinie, este absolut ok să cauți un medic care să te înțelegi mai bine, dar nu este ok să-ți micșorezi șansele tale pentru că cumva cineva nu s-a purtat ok și atunci să-ți muți încrederea către cineva care poate vorbește frumos cu tine, dar nu se bazează pe absolut nimic științific în lucrurile pe care ți le spune. Și oricum este un lucru important de spus, este că indiferent la ce medic te duce cu o afecțiune, să spunem că schimbi un medic, 2-3, mai spus tu, nu-mi place de X, Y, Z, toți acești medici pentru afecțiunea care a fost deja identificată, s-a făcut o biopsie, știm ce tip de, știm ce fel de metastaze sunt sau nu sunt, s-au făcut niște analize, deci pentru acea afecțiune specifică, acel tip de afecțiune oncologică, există niște protocoale care sunt organizate științific, după știință. Da, și care sunt internaționale. Exact. Da, și dacă întrebi un medic în Germania și în America și asta, există variații
Da? Deci întotdeauna pentru exact aceeași boală poți să ai ușoare diferențe de recomandare, dar variațiile sunt într-un interval foarte sau mic. sunt, așa vine în minte acum, sau sunt medicații chimioterapice care sunt alternative, diferite, Exact, da. Deci unul, nu știu, te poate trata pentru cancerul gastric cu irinotecan, altul cu altceva, în altă țară, unde acel medicament este avizat. Și... Da. Deci, dar în principiu există variații mici în aceeași zonă. Bun? Și mai mult decât atâta, fie că vorbim de un medic sau dacă ne întoarcem la nutriție, că vorbim de un dietetician, oamenii care au făcut o specialitate în domeniul acesta al sănătății au un drept de liberă practică. Un drept de liberă practică care le poate fi luat dacă ți-au spus prostii, dacă au făcut lucruri care nu sunt ok din punct de vedere profesionional. În vreme ce tanti care face o chestie care ți-o dă în cutiuță, n-are nicio răspundere. N-are absolut nicio răspundere. Sigur. Faptul că dacă eu mă duc la brutar să-mi repar mașina, nu pot să mă duc după aia să mă plâng la mecanic. Cum se numește ăsta, de protecția consumatorului. Da, ANPC. Că nu pot să mă plâng la ANPC că nu mi-a reparat bine brutarul mașina. De ce m-am dus la brutar? E treaba mea că m-am dus la... Deci luați în considerare că oamenii care chiar cu asta se ocupă au și o responsabilitate și pot să fie verificați, pot să fie trași la răspundere. În vreme ce nimeni, deci persoana așa care n-are nicio treabă de fapt, poți să zică orice, tu nu poți să-l tragi la răspundere pentru că faptul că ți-a zis vecinul că te poți trata cu, nu știu, oțet de mere, este fix responsabilitatea ta că ai ales să faci lucrul respectiv. Nu poți să te duci să dai vina pe vecinul sau pe doamna care ți-a vândut cutiuța sau pe influencerul de Instagram. Sigur. Care ți-a dat leacul magic, ți-a spus secretul magic pe care medicul nu ți-l spune. Nu ți-l spune. Deci, din punct de vedere al dietei, în timpul tratamentului și post-tratament, să înțelegem că tot specialistul, în funcție de tipul de diagnostic oncologic, îți poate recomanda o dietă care restrictivă pentru unele lucruri și în funcție de ce necesități are fiecare persoană. Corect. Putem să spunem de aici că nu există o limitare post-tratament, adică bolnavul de cancer, putem să-i spunem, dom'le, nu mai mânca zahăr, nu mai mânca aia, gata, tot restul vieții, sau poate mânca normal, deci, să-și mențină greutatea, să-și mențină sănătatea? Deci dacă discutăm de momentul post-tratament, din nou contează ce fel de cancer ai avut. Bun? Pentru că poate ai fost tratat de un cancer mamar și destul de frecvent în timpul tratamentului de cancer mamar se întâmplă să iei în greutate. Și cancerul mamar este un tip de cancer pentru care kilogramele în plus pe termen lung îți cresc riscul de recidivă. Și atunci, de exemplu, o persoană de genul acesta ar merita să discute din punct de vedere al alimentației în așa fel încât să reușească să scadă kilogramele pe care le-a adăugat de multe ori în timpul tratamentului. În vreme ce, tot după terminarea tratamentului, cineva care s-a tratat de cancer de stomac și care a trecut printr-o operație de gastrectomie, a trecut radioterapie, chimio și așa mai departe, a slăbit foarte tare, a pierdut multă masă musculară, se află de foarte multe ori într-un stadiu de malnutriție, în sensul de subnutriție și va avea ca obiectiv pentru îmbunătățirea stării generale să recupereze greutate, dar să recupereze greutate și prin masă musculară, nu doar să adauge și aportul proteic, care trebuie dozat. Va avea foarte plauzibil nevoie de suplimentare de micronutrienți, pentru că doar din alimentație nu reușește să-și aducă. Deci, și după tratament, lucrurile nu stau exact la fel pentru toată lumea. Toată lumea, sigur. Deci, depinde foarte mult ce nevoie ai, dar presupunând că ai terminat tratamentul și că în mare te simți bine, nu s-a întâmplat ceva major cu parte din tubul tău digestiv,
că ai o greutate relativ normală pentru înălțimea ta, că compoziția corporală e una ok, bun, deci acest caz ideal în care nu ai neapărat anumite probleme deosebite, atunci pur și simplu poți să te gândești la alimentație ca la o alimentație sănătoasă. Alimentația sănătoasă, din nou, alimentația poate să revină la scopul ei original, ăla de prevenție. Prevenția recidivei, prevenția unui al doilea cancer, scăderea riscului cardiovascular. Sigur că pacienții care au trecut printr-un tratament oncologic au un risc mai mare, de exemplu, de probleme cardiovasculare, cu atât mai important să urmărești să vezi ce se întâmplă cu profilul tău lipidic, lucruri care le poți face pentru a îmbunătăți starea ta de sănătate pe termen lung, post-tratament, de acolo încolo. Dar, din nou, și după terminarea tratamentului cu totul, trebuie să vedem unde te afli tu în momentul în care ai terminat tratamentul. Te afli cu kilograme în plus, te afli cu kilograme în minus, te afli cu un deficit de masă musculară, care de multe ori chiar și cei cu kilograme în plus au de fapt o problemă. Sigur. Din punct de vedere al compoziției corporale, un deficit de fapt de masă musculară, unde te afli cu micronutrienții, deci unde ești tu în momentul respectiv, ca să vedem ce ar fi cel mai util, pe ce să te concentrezi. Ce dietă este încolo. Cea mai bună pentru persoana respectivă. Deci iată că și oricum am încercat să spunem, dom'le, mâncați așa că e bine așa, nu ai cum, pentru că fiecare este în funcție de tipul de cancer pe care l-a avut, înțeleg, cum ai dat exemplu cu cancerul mamar, ce a presupus tratamentul, ce trebuie persoanei respective, nu? Și iată că din nou miturile astea cu mănâncă, știu eu, 4 nuci, 3 banane, 2 iaurturi și beau apă de... Da, lucrurile astea simpatice cu apropo de nuci. Știi că dacă ai avut o tumoră cerebrală, mănâncă nuci, că nu are formă de creier. Și da, am auzit chestia asta. Și cumva asta și este cumva predestinată creierului și dacă o mănânci, gata. Da, deci nu, genul ăsta de lucru. Și de asemenea, mie se pare că noi în țara noastră avem un nivel destul de mic de înțelegere legată de nutriție și de alimentație, dar lucruri de bază. Pentru că foarte multă lume gândește alimentele, alimentul ăsta rău, alimentul ăsta bun. Fără legătură cu, bun, dar cât mănânc din alimentul respectiv? Cu ce frecvență mănânc din alimentul respectiv? Pentru că faptul că am mâncat o prăjitură de ziua mea e un lucru care puțin plauzibil să reprezinte o problemă, poate doar pe cineva cu vreun diabet super dezechilibrat care și-l dă peste cap, dar de cele mai multe ori o prăjitură de ziua mea e o chestie care nu se va întâmpla nimic. În vreme ce nu pot să compar faptul că am mâncat o prăjitură de ziua mea cu faptul că mănânc câte o prăjitură în fiecare zi, încep să dau la o parte alte alimente ca să mai încapă încă o prăjitură, prăjitura respectivă. Ca și discuția aceasta despre zahăr. Faptul că am o linguriță de zahăr pe care o pun la cafea, la ceai, e un lucru, și faptul că îmi pun zahăr în aproape tot ce mănânc în cursul zilei, plus prăjituri, bomboane, napolitănuțe, e cu totul altă discuție. Deci, sau alt mit, înlocuim zahărul, stai că punem miere, că e gata, am scos zahărul, dar am băgat mierea și miere sau sirop de agave, de arțar, de nu știu ce. În afară de poate diferența semnificativă în portofel, la anumite siropuri din astea care sunt foarte, foarte scumpe, în rest tot acolo suntem, cu mici variații în procentul de glucoză-fructoză, dar altfel cam tot pe acolo. Acest podcast este despre cunoaștere în oglinda fermecată, a infinitelor răspunsuri posibile la întrebarea sinelui fiecăruia dintre noi. Și dacă nu este așa? Aș vrea să te mai întreb despre un mit, postul cu apă. Postul negru, dar postul negru cu apă, care nu știu câte zile te vindecă de cancer și de așa, adică multă lume crede și în această variantă. Din nou, din păcate, este o poveste foarte mult vehiculată în zona aceasta de influenceri, chiar și unii influenceri care își pun doctor în față. Ei sunt cei mai periculoși, dacă mă întreb pe mine. Da.
Am auzit lucrul acesta, zic, inclusiv spus și de persoane care încercau să spună cumva din postura asta dar este foarte ușor să spui lucrul ăsta într-un filmuleț pe Instagram. Pentru că filmulețul pe Instagram, tu nu ai nicio responsabilitate. Dacă cineva te ascultă și face ce ai spus, nimeni nu te poate trage la răspundere. Bun? Postul cu apă, deci în oncologie nu avem momentan niciun fel de indicație pentru un astfel de post. Nu avem nicio indicație pentru a nu mânca nimic decât în ziua în care te operezi. În rest, nu avem. Și în ziua în care te operezi, asta e o recomandare generală valabilă pentru orice operație. Exact, orice operație. Și se leagă cu ce ai spus mai devreme, că prima noastră grijă la pacientul oncologic este să nu scadă în greutate. Da. Dar postul cu apă ce face? Doar să fii, știu eu, supraponderal, obez, ca să dai jos 40 de kilograme, că altfel nu văd sensul. Nu are adică nu este vindecător postul cu apă? Nu este vindecător în niciun fel. În ciuda ceea ce auziți uneori în zonele de social media, nu există niciun studiu, nicăieri, în nicio țară, în care s-ar fi văzut că cineva s-a vindecat dacă nu a mâncat nimic un anumit număr de zile. Bun? Și mai mult decât atâta, eu am întâlnit în clinică cazuri de pacienți care au încercat lucrul ăsta după aflarea diagnosticului. Evident, au scăzut în greutate semnificativ și, din nou, lucrurile au fost variabile, pentru că am cunoscut doamnă care avea o tumoră mamară și pentru care scăderea în greutate, chiar dacă a scăzut destul de mult în greutate, ea urma după aia să facă numai terapie hormonală, radioterapie, deci niște lucruri care nu o deranjau foarte tare din punct de vedere alimentar și cumva... Pentru că oricum ar fi luat în greutate ca și tratament, modalitate de tratament. Care, cum se spune, erau suportabile și nu au trebuit să fie amânate din cauza scăderii în greutate. Însă am avut și pacientă cu tumoră rectală care a făcut lucrul acesta, care a slăbit foarte tare în greutate înainte, care după aia urma să înceapă chimioterapie și a trecut foarte greu prin tratament. Era stresată de orice 500 de grame pe care le pierdea, pentru că era deja cu un nivel semnificativ de malnutriție și oncologul i-a spus foarte clar că dacă mai pierzi în greutate nu mai putem continua. Și atunci a trecut prin tot acest tratament, așa pe muche de cuțit, degeaba, pentru că a făcut și postul cu apă, boala era tot acolo, a trebuit să facă și tot tratamentul oncologic într-o stare de fragilitate mult mai mare, cu o probabilitate de toxicitate mult mai mare, deci cu mult mai multe dificultăți. Așa că fiți foarte, foarte atenți când ascultați astfel de lucruri. Și când auziți așa povești din astea în care cineva mi-a spus că el a făcut. Pentru că un alt aspect, l-am auzit acum în momentul ăsta, este la mare modă această idee că cancerul este un parazit. Vai, nu cred. Încă n-am văzut așa ceva. Da. Că, e o chestie dublă, că faci cancer de la paraziți și cumva ar trebui să te deparazitezi așa tot timpul. Și fac și vreo legătură, cei care spun asta, cu virusurile proto-oncogene, mă gândesc, cu virusurile oncogene, cu ceva, nu? Sau doar tu te gândești din cauza că știi prea multe lucruri, ei nu se gândesc, nu. Ok. Paraziții ăștia care tu nu poți să-i determini prin nicio analiză, nu-i găsești niciun fel, dar sigur sunt acolo. Deci asta odată, că paraziții poate să dea cancer și dacă cancerul în sine e un parazit și dacă cumva tu te-ai deparazita, ți-ar trece cancerul. Și este la mare modă că dacă tot ne-a tratat de COVID, ne tratează și de cancer, ivermectina. Bun. Și unul din personajele care a explicat despre așa este Mel Gibson. Îl știm cu toții, medic de renume mondial. Mă gândeam acum, știi, te-am luat în serios, aveam așa o față, zic, Mel Gibson, nu fii și medic, e același altul. Omul e actor și s-a dus la un podcast și s-a apucat el acolo la podcast
să spună că are el 3 prieteni care aveau cancer metastatic. Toți trei aveau cancer metastatic. Au luat același parazit. Au luat același parazit și s-au tratat cu ivermectine și nici mai mult, nici mai puțin s-au vindecat. Bun? Și am făcut un material în care am discutat despre lucrul acesta și o grămadă de comentarii la materialul respectiv îmi spuneau ce motiv ar avea Mel Gibson să mintă, ce vrea Mel Gibson, bani. Mel Gibson îl știe toată lumea, evident tu minți, că nu te știe nimeni, ăla e de renume mondial, are atâția bani, n-are niciun motiv să mintă. E o paradigmă foarte greșită prin care să vă gândiți. Nu știi, dacă poate omul ăla chiar nu crede că minte. Pentru că cineva poate a avut 3 prieteni care au făcut 7000 de feluri de tratamente, printre care s-au gândit să ia și ivermectină. În momentul actual poate trec printr-o perioadă în care sunt liberi de boală, în contextul nenumăratelor tratamente pe care le-au făcut, și cineva care nu are pregătire medicală, cum este un actor, a reținut această chestiune pe care a spus-o în timp ce bea whisky, deci oricum omul era și ușor a fumat. Exact ce ai spus, deci și crede că de la acel lucru s-a întâmplat o vindecare, dar de fapt din multele tratamente nu știi de unde s-a întâmplat și dacă s-a întâmplat. Și dacă s-a întâmplat, dacă este de fapt o perioadă de remisie a bolii, deci n-are rost să vă gândiți de ce m-ar minți cineva. Nu aia contează. Cineva poate minte, altul poate chiar crede ce spune, omite alte aspecte. Nu contează, nu aia trebuie să înțelegeți. Ceea ce trebuie să înțelegeți este plauzibil. Că pe mine nu mă interesează, toată treaba din spatele unei afirmații făcute de cineva, și dacă este posibil de adevăratele ca afirmația respectivă să aibă vreun sens. Și nu are. Nici nu pot să mă tratez de cancer cu post cu apă și nici cu ivermectină. Bun, deci rămânem pe protocoalele, indicația este de a se rămâne pe protocoalele care sunt agreate internațional în diferitele diagnostice oncologice și fiecare pacient să se trateze în parte. Recomandarea este de a merge și la un specialist în nutriție oncologică, pentru că noi acasă nu suntem specialiști, nu-i așa? Da. Și atunci, unde se pot adresa cei care vor să consulte un specialist în nutriție oncologică ca să știe ce trebuie să mănânce și să fie supravegheat? Unde se pot adresa? Asta e un lucru foarte important și un prim pas, un lucru pe care chiar aș spune că am putea noi specialiștii în acest domeniu și pacienții să ne unim forțele. Momentan, în România, sunt foarte puțini specialiști reale în nutriție, dieteticieni, angajați în spitale. Sunt puține spitale care au angajați dieteticieni și de obicei au angajați foarte puțini oameni pe postul acesta. De multe ori, omul respectiv are obligația să se ocupe de partea asta de cumpărat alimente, adică de lucruri care ar trebui, nu știu... Nu, acum spui în general de dieteticianul care lucrează în spital sau de dieteticianul specialist în nutriția oncologică? E vorba doar de aceea sau în general? În primul rând, avem faptul că indiferent de ce problemă de nutriție avem și ce problemă medicală avem, sunt șanse minimale să găsim specialistul în spitalul în care ne tratăm. Partea numărul 2. În România, oamenii care s-au specializat în nutriție oncologică au făcut-o pentru că așa au vrut ei. În România nu te poți specializa în mod formal într-un anumit tip de nutriție. Nu contează că nutriție oncologică, sportivă, clinică și așa mai departe. Da, deci pentru că noi avem facultatea de nutriție și dietetică, care este o facultate generală, faci un master, dar care este și el tot un master pe lucruri destul de generale. Nu există cum există în alte țări, Spania, Anglia și alte lucruri în America, în care după aceea tu să poți să faci nutriție adică dieteticianul să fie dedicat doar diagnosticului oncologic. Din păcate, în România nu sunt mulți oameni care își aleg să studieze ei separat, personal, nutriția oncologică, pentru că este o zonă destul de dificilă, care și emoțional poate să te impactează și emoțional. Și atunci totuși cei care vor
Poți să ne spui niște clinici sau specialiști unde te pot găsi, unde se pot programa la consultații? Eu lucrez în Cluj, în cadrul clinicii Ametist, care este în Cluj. Sunt două clinici private și, sigur, Institutul Oncologic. Avem și în București vreo clinică? Ametistul este și în București? Da, este în Otopeni. Este în Otopeni. Da. Deci dar, și acolo se pot adresa? Acolo este altă persoană, sigur, nu eu. Da, altă persoană. Dar eu, din câte știu, în București, sigur, în orașele mari de obicei găsim oameni. Știu sigur că în București sunt mai multe persoane care s-au specializat și lucrează pe nutriție oncologică. Lucrurile devin mai dificile când ești într-un oraș mai mic sau comună sau sat. Da, exact. Pentru că de obicei, în București, Cluj și Timișoara găsești câteva persoane care totuși și dacă întrebi în clinică sau dacă oricum în discuția aceasta cu echipa care te tratează, foarte plauzibil au auzit în orașul respectiv sau lucrează în colaborare, chiar dacă... Bun, dar din păcate suntem încă prea puțini în România și ar trebui să existe și partea aceasta formală ca să avem o și mai mare încredere în faptul că, domnule, ăsta a trecut totuși exact prin toate etapele pentru a ști despre acest tip de nutriție și apoi cumva nu doar să punem oamenii să studieze, dar cumva după aia să obligăm și partea de angajare, pentru că să-l și găsești pe omul ăla chiar acolo unde te duci. Asta ar fi absolut ideal. Te duci într-un spital să fie un număr de oameni care să aibă legătură cu numărul de pacienți, pentru că te duci într-un institut oncologic și vezi că e un om, ți-e foarte clar că n-are cum nu se poate, e fizic imposibil. Da. Deci recomandarea, dragi urmăritori și toți cei care aveți nevoie și vă confruntați cu asemenea problemă, apelați la dieteticianul nu neapărat dietetician, medic sau nutriționist, specialist în nutriție oncologică. În funcție de zona în care locuiți, puteți căuta și online, dar să fie specialist, fie medic, fie dietetician în nutriție oncologică și să aibă o experiență în acest domeniu care să fie relevantă. Să vedeți acolo un CV, să vedeți o pregătire medicală. Corect. Doamna doctor Irina Mateieș are o experiență de 15 ani. 11 ani. De 11 ani lucrez în clinica Ametist, doar nutriție oncologică. Se pot programa oamenii în privat, să zicem că vin la Cluj, își pot face programare privată, adică... Da, nu trebuie să facă tratament în clinica Ametist, sigur. Dar nici nu trebuie să vină la Cluj. Dacă un lucru bun a rămas să zic așa, online. Este partea cu online-ul. Deci ne-am deschis. Deci se pot înscrie și la consultații online, pe partea asta de nutriție specifică fiecărui diagnostic. În măsura spațiului disponibil, pentru că sigur că eu deservesc pacienții clinicii în primul rând, care sunt în timpul tratamentului, dar se pot face și consultații online de la persoane care nu sunt în tratament la noi și lucrul acela se întâmplă. În fiecare săptămână am și câțiva oameni care nu sunt de la noi din clinică, de cele mai multe ori în online. Da. Vreau să te mai întreb, spunea doctorul Niculescu la un moment dat că totuși din 100.000 de pacienți oncologici, unul se vindecă, unul cam la 100.000, într-un mod miraculos. Nu știm dacă a luat, n-a luat ceva, dacă a făcut, n-a făcut tratament, nu știm, dar unul, într-un mod miraculos, și sunt și anumite tipuri de cancere la care se întâmplă mai frecvent decât altele. Da, e adevărat. Te rog, dă-ne niște, spune-ne care sunt tipurile de cancer sau spune-ne ce știi, împărtășește-ne ce știi, că vrem să știm. Este într-adevăr, este un fenomen posibil, da. Dar care, nu știu exact ce a spus Mihai, ce a spus atât a spus că se vindecă miraculos, nu există explicații, dar nu este... Deci exact același lucru pot spune și eu, acest lucru se întâmplă,
este mult mai frecvent la anumite tipuri de cancere, dar e un lucru care, cum să spun, din punct de vedere pentru publicul general, nu e un lucru care merită aprofundat, pentru că nu-l puteți utiliza în niciun fel. Din punct de vedere științific este foarte interesant, pentru că vrei să-i studiezi pe oamenii ăia, deci vrei să înțelegi. Deci la nivel științific ne interesează, oamenii care lucrează în cercetare sunt foarte interesați de pacienții ăștia, în speranța că poate vom descoperi o anumită, ori poate o mutație anume, ori ceva care, bun, așa cum s-a descoperit și la diferite boli din acestea virale, persoane care aveau o bizară formă de imunitate și care lucrul respectiv a putut chiar să fie ulterior folosit și transformat după ce s-a descoperit, de ce omul ăsta boala nu-l ataca într-un fel mai departe. Dar astea sunt lucruri interesante la nivel de cercetare, dar nu sunt interesante la nivel clinic, la nivel de aplicabilitate, pentru că nu o putem face să se întâmple. Că dacă am putea, am face-o. Spune-mi, te rog, de implicația, factorul genetic în cancer, din punct de vedere al științei, este un factor predispozant. Da. În realitate, această predispoziție genetică, 5-10%, depinde de tipul de afecțiune. Aș vrea să fac să spun un lucru, pentru că cumva te rog. În limba română e un pic de... Bun? Deci există o diferență între faptul că avem o predispoziție moștenită, care e asta de care vorbești tu, de 5-10%, ca diferență față de faptul că orice tip de cancer presupune o formă de modificare genetică, dar nu moștenită. Deci, și aici, că una este... Adică sunt cele două posibilități. Fie ai un risc și chiar și la predispoziție deci, posibil să nu se manifeste. Să nu se manifeste, bineînțeles. Fie din cauza condițiilor de mediu, expunere la UV, zaharine și poluanți și așa mai departe, se poate întâmpla mutația efectiv. Exact. Interacțiunea cu toate lucrurile din mediu să fi făcut să apară această leziune la nivelul ADN-ului care nu a putut fi reparată și a dus la replicări proliferative și așa mai departe. Dar cu cât timp înainte se întâmplă acest lucru în ADN-ul nostru, înainte de a descoperi, să spunem, prima tumoră? Este un lucru pe care nu ți l-aș putea spune, pentru că nu este un lucru pe care l-am aprofundat. Dar nu se întâmplă de astăzi până mâine, nu? Adică momentul în care pacientul oncologic descoperă tumora nu este momentul în care el, iată, a făcut cancer. Nu, nici poveste, nu. Nici când descoperi o tumoră foarte, foarte mică, ea nu s-a întâmplat ieri, nu. Deci modificările au nevoie de o perioadă lungă pentru a duce, de fapt, la apariția în sine a bolii. De la apariția în sine a tumorii, așadar, este recomandabil să omul să își facă analizele uzuale, să se controleze la 6 luni, la un an. Da? Lucrurile de care... Acum, există, cum să spun, există un nivel de frustrare și în această direcție. Am avut o discuție relativ recentă pe subiectul ăsta, pentru că există foarte mulți... Avem două grupe de oameni care reprezintă extreme. Cei care nu se duc niciodată la doctor, nu se caută de nimic, și cei care își doresc să prevină și care foarte des vin cu rugămintea aceasta: vreau să-mi fac toate analizele. Toate analizele e o chestie care nu se poate, e fizic imposibil. Și dacă aș vrea să fac toate analizele, n-aș avea suficienți bani să fac toate analizele posibile care există în lumea asta. Bun? Și nimeni nu poate să-și facă toate analizele. Și de câte ori să-mi fac toate analizele? Tot la 6 luni mă apuc și verific tot ce există posibil de verificat. Și oricum nu este relevant. Da? Exact. Deci... adică inclusiv marcării tumorali, dacă îi faci, ei nu sunt neapărat un indicator al altceva. Înțeleg că există un nivel de frustrare al faptului că screeningul nu este perfect. Nu este. Nu avem screening pentru absolut toate problemele posibile și trebuie să înțelegem chiar ce limitări există și că uneori, din păcate, pentru anumite lucruri nu avem metode
suficient de bune de screening. Dar asta nu înseamnă că trebuie să le ignorăm pe cele pe care le avem. Chiar vreau să te întreb apropo și de screening-ul familiar, atunci când în familie ai avut, adică clar, dacă ai cazuri și dacă așa, ai în familie probleme, atunci este foarte important să discuți cu un genetician, care este medicul care cu asta se ocupă. Care îți poate recomanda un test genetic pentru a vedea dacă, asta numai dacă screening-ul familiar îmi spune că de exemplu, am o genă de evreu așkenat și că aș avea o mutație, știu eu, citozin buracil în loc de citozină sau mai știu eu ce, pe un SNP, pe un SNP. Dar aceste tipuri de teste genetice nu le facem că vrem noi, că nu știm ce să căutăm, ci ni le dă un medic genetician care știe dacă în familie, de exemplu, am avut bolnavi de cancer de sân, o să ne dea evident BRCA-urile, BRCA1, BRCA2 sau anumite analize. Deci, întâmplător, la mine în casă, se întâmplă adesea discuții despre teste genetice, pentru că soțul meu este medic de laborator specializat pe teste oncogenetice. Deci se ocupă în mod specific de lucrul acesta, pentru că altfel, apropo din nou de specialist, doar pentru că sunt medic, eu sunt, din punct de vedere al specialității medicale, eu sunt medic de familie. Ulterior am făcut și facultatea de nutriție și dietetică și m-am specializat pe nutriție oncologică. Dar pentru faptul că sunt medic de familie, asta nu mă face vreun specialist în genetică sau în recomandarea de teste genetice. De aceea merită întotdeauna să discutați cu un specialist în așa ceva, absolut. Chiar cu asta se ocupă. Absolut. Dar e important de știut lucrul ăsta, că dacă am în familie ori persoane care au făcut foarte tinere cancere sau am un număr mai mare de persoane care au făcut cancere, atunci merită să mă duc și să discut cu cineva și să văd dacă pentru că... Mai ales la persoanele, exact cum ai spus, foarte tinere, și am vrea să ne oprim un pic la acest lucru. Până la urmă, cancerul este o boală, să-i spunem, sistemică, care apare mai mult odată ce înaintezi, cu cât înaintezi în vârstă și se deteriorează organismul. Cu cât trăiești mai mult, cu atât e mai plauzibil. Cu atât e mai plauzibil. Pe când la o persoană tânără, e clar că a existat o vulnerabilitate. Există ceva, a existat o vulnerabilitate particulară și atunci cu atât mai mult se pune semnul de întrebare legat de ce mutație, ce s-a întâmplat și de probabilitatea de risc moștenit. Ce s-a întâmplat în familie și așa mai departe. Există metode, dar astea le face ideea este medicul. aceasta. Analizele există într-un context. Screening-ul există într-un context. Există recomandări de screening pentru populația generală, deci oameni care nu au riscuri deosebite, și există altă paradigmă de screening pentru cineva care, de exemplu, și-a descoperit o anumită genă, are pe cineva în familie și dacă... Sau chiar persoana în cauză observă modelul repetitiv în familie, bunica, străbunica, mama. Deci, inclusiv partea aceasta de analize are un anumit nivel de personalizare în funcție de potențialul risc mai mic sau mai mare pentru diferite tipuri de probleme de la o persoană la alta. Primul medic cu care merită să discutați la nivel de bază este medicul vostru de familie, pentru că el în principiu știe toată povestea voastră, ce boli ați avut, ce boli n-ați avut, care sunt antecedentele din familie și vă poate îndruma către alt specialist dacă este cazul. Dacă deja aveți o anumită boală, atunci medicul din specialitatea respectivă, în cazul ăsta oncologul, să vă spună cam ce ar trebui, ce screening trebuie să faceți mai des, ce urmărim mai des. Deci analizele sunt foarte important de făcut, dar de înțeles că nu putem să ne facem toate analizele, că analizele au un sens și există într-un context și ele sunt făcute ca să infirme sau să confirme o ipoteză. Nu sunt așa pur și simplu o adunare de date în care după aia ne uităm în ele. Adică facem și noi, că am auzit că a făcut nu știu cine analizele astea, că să le facem și noi pe același. Nu. Exact. Totul se face, iată, supravegheat, monitorizat, recomandat de medicul specialist și nu doar de medicul specialist, de oncolog sau știu eu, medicii din colaborare, ci și de specialiștii
din acea ramură, Corect. nutriție, cu absolut tot. Da. Am mai primit întrebări vis-a-vis de faptul de ce toată lumea calculează rata de supraviețuire a pacientului oncologic la 5 ani. De ce se face calculul ăsta? Și asta înseamnă că o să mai trăiesc 5 ani? Nu. Rata de supraviețuire la 5 ani se referă la câți oameni sunt încă în viață după 5 ani, nu că eu o să mai trăiesc exact. 5 ani. De ce s-a ales asta, sincer, din nou, nu este un lucru pe care l-am aprofundat, nu sunt oncolog, nu știu de ce s-a ales fix 5 ani și nu 5 jumate sau 6 sau 4, dar ceea ce ne spune nouă, deci la nivel de persoană individuală, pe mine ca pacient, nu mă interesează și nu folosește foarte tare să înțeleg această rată de supraviețuire la 5 ani. E un lucru pe care mă trezesc discutându-l des cu pacienții, chiar dacă ei vin să cu mine despre nutriție, pentru că mulți pacienți își caută lucrul acesta, care este probabilitatea lor de a merge lucrurile bine și care este probabilitatea de a merge lucrurile prost. Și totdeauna eu le spun lucrul următor, că pe noi ca specialiști ne interesează, pentru că tu vrei să vezi, să compari tratamente. Când ai făcut tratamentul ăsta, cât mai mulți oameni au trăit mai mult față de tratamentul ăla care au trăit mai puțin. Dar la nivel de persoană individuală, și dacă eu am o boală în care 99% din cazuri lumea supraviețuiește cu brio și eu sunt la 1% care nu, la ce mi-a folosit să știu că 99% ar fi fost bine? Și invers, la fel. Și dacă e 99% șanse să meargă prost, dacă eu sunt la 1% la care a mers bine, ce mă interesează că 99% le-a mers prost? Deci, partea asta de procente care se referă la populații, la nivel individual, nu mă ajută foarte tare. Eu trebuie oricum să fac toate lucrurile pe care mi le recomandă medicul ca să pot să beneficiez de șansa mea, pe care nu poate să mi-o citească nimeni în stele. Dar să precizăm pentru cei care au această întrebare că rata asta de supraviețuire la 5 ani nu înseamnă că gata, la 5 ani s-a terminat povestea sau dacă ai trecut de 5 ani, nu înseamnă că nu mai pot exista recidive sau că nu mai mergem la control. Că am trecut de cifra magică. Nu. Există și rata de supraviețuire la 10 ani. Deci adică trebuie să înțelegem că această rată de supraviețuire la 5 ani sau la cât este ea calculată este un element de calcul statistic și atât. Da. Așadar, nu care trebuie... ne folosește doar pentru a compara grupuri cu diferite tratamente, cu diferite lucruri, dar nu la nivel individual. Eu ca pacient n-am ce să fac cu ea, ca să zic așa. Da, și nici omul, să accentuăm acest aspect, nu trebuie să creadă și nu trebuie să se delase crezând că dacă, bine, a trecut 5 ani de atunci, de când m-am făcut tratamentul, deci gata, sigur nu mai am nimic, pot să fac, știu eu ce mă taie capul, nu trebuie să mă mai controlez, gata, sigur nu mai am nimic. Controalele trebuie să fie regulate, sigur, mai ales atunci când ai avut o afecțiune oncologică sau o ții sub control sau a intrat în remisie, ea trebuie monitorizată pentru că aceste modificări, așa se văd la analize, la imagistică. Diferite tipuri, din nou, oncologul o să-ți spună în funcție de localizarea bolii tale ce anume își dorește, CT, RMN, PET-CT, diferite tipuri de imagistică au diferite abilități, văd mai bine anumite lucruri decât pe altele. Și atunci, din nou, și ce tip de imagistică trebuie să faci, tot specialistul îți recomandă, tot medic. Specialistul și la ce interval și ce anume specific trebuie să faci. O tumoră benignă trebuie urmărită, există riscul ca ea să se transforme, să malignizeze? O tumoră benignă de orice natură trebuie urmărită sau nu? Nu orice tumoră benignă se poate maligniza, dar sunt și tumori benigne care se pot maligniza. Deci trebuie urmărite inclusiv tumorile benigne. Da, corect.
Nu știu ce să te-aș întreba foarte multe, dar spune-ne tu din ce te mai întreabă pacienții, Da, deci, ce mituri mai putem dărâma? În zona aceasta de mituri, din păcate, ele sunt foarte multe. Ți-am zis, cred că pe primul loc premiul de departe Îl dăm zahărului. Îl dăm zahărului. Pe locul 2 s-ar putea să-l dăm, să fie o luptă între sucul de sfeclă și dieta alcalină, posibil. Spunem despre sucul de sfeclă și dieta alcalină. Da. Bine, despre dieta alcalină știm că este un mit și nu are nicio legătură. E foarte important să știm că în primul rând nu există una singură. Pentru că diferite persoane care o recomandă o să vină cu diferențe semnificative în tipurile de recomandări. Și dieta alcalină și mitul zahărului au pornit cumva din același fărâmă de adevăr. Pentru că este adevărat că orice celulă de-a noastră folosește glucoza, care este o formă de zahăr, un carbohidrat, folosește glucoza ca sursă de energie, dar este valabil pentru toate celulele noastre. De când se întâlnește ovulul cu spermatozoidul și începe să se formeze omul, sursa de energie primară folosită este glucoza. Deci glucoza în sine nu poate să fie cancerigen, ar fi foarte bizar, pentru că e sursa noastră primară de energie. Celulele tumorale sunt niște celule care se defectează, nu mai funcționează corespunzător. Și unul din lucrurile care se defectează este felul în care folosesc sursa de energie. Eu de multe ori am așa o metaforă, care nu știu dacă e neapărat cea mai potrivită pentru pacienți, și anume îi rog să se gândească la celula sănătoasă ca fiind ceva mașină nouă, un Mercedes nou, care are un motor bun, care are un randament de utilizare a benzinei foarte bun și care folosește foarte puțină benzină ca să facă 100 de kilometri. În vreme ce celula tumorală este o Dacia 1300, motor vechi cu randament de folosire a benzinei foarte prost. Trebuie să bagi multă benzină în ea ca să faci tot 100 de kilometri. Exact același lucru este și cu celula tumorală și celula sănătoasă. În celula tumorală intră mult mai multă glucoză, dar din cauza faptului că este folosită ineficient, capacitatea de extragere a energiei din glucoză este mult mai proastă și de aceea intră mai multă glucoză în ea. Nu glucoza o face pe celulă să devină tumorală, ci din cauza că ea este o celulă tumorală folosește mai multă glucoză. Asta vis-a-vis de mitul zahărului care hrănește cancerul. Stai că are legătură și cu dieta alcalină imediat. Bun? Așa cum Dacia 1300 utilizează prost benzina și folosește mai multă, din nou, pentru că ea e Dacia, nu faptul că pui mai multă benzină o face pe ea Dacia și dacă nu e mai pune benzină, ea tot Dacia ar rămâne. Bun? Deci, da. N-ai putea să pui mai puțină benzină să devină Mercedes. Bun? Și arzând prost benzina, are mai multe gaze de eșapament. Da? Există reboot al arderii ineficiente. Celula tumorală arde prost glucoza și are un reboot al acestei arderi proaste, ale propriile ei gaze de eșapament, în speță acidul lactic. Prin urmare, este adevărat că micromediul, deci o zonă așa mică din jurul celulei tumorale este acid. Micromediul celulei tumorale este acid. Din nou, este rezultatul faptului că celula este tumorală, nu este motivul pentru apariția celulei tumorale. Și așa cum dacă m-aș duce la Dacia 1300 și aș pune ceva pompă care absorbe gazele de eșapament, mașina ar rămâne tot Dacia, așa și dacă chiar aș putea să mă duc în jurul celulei tumorale să dau cu mopul acidul din jur, cu dieta alcalină, ea rămâne în continuare celulă tumorală, pentru că nu a apărut din cauza acidității, ci aciditatea a apărut din cauza cancerului. Sigur, ca să lămurim, celula tumorală apare din cauza unor erori de replicare ale ADN-ului celular. Da. Deci cauza este mult mai adâncă și complexă și mult mai complexă. Deci, prin urmare, dieta alcalină în varianta ei, știi, ca să rămânem în terminologie, în varianta ei cea mai benignă,
Poate să fie pur și simplu o dietă cu mai multe legume și fructe, cu alimente de bună calitate, care în condiții obișnuite, când nu ai probleme deosebite, poate să fie o formă absolut ok de a te alimenta. Dar să nu credeți că vă puteți modifica pH-ul sângelui cu o dietă alcalină. pH-ul sângelui vostru nu o să devină mai alcalin decât este. pH-ul sângelui nostru este o constantă. Din fericire pentru noi nu îl putem face mai alcalin cu ceea ce mâncăm. Chiar că din fericire. Da? Nu îl putem face nici mai acid, dar nici mai alcalin, pentru că atât starea de extra alcalinitate, și numită alcaloză, cât și starea de mai acid, numită acidoză, sunt două tipuri de stări. Există acidoză și alcaloză metabolică și respiratorie și ele pot să apară în contextul anumitor boli, dar sunt rezultatul existenței deja a unei patologii. Nu sunt ele în sine niște lucruri pe care poți să le ai așa, tu ești sănătos, bine, toate bune, stai acasă liniștit și te afli în alcaloză sau acidoză și lucrul ăla cumva duce la un moment dat la apariția cancerului. Acest lucru este o completă neînțelegere a fiziologiei, a tot ce ține de cum funcționează corpul uman. Așadar, cu dieta alcalină ne-am lămurit. Iar cu sucul de sfeclă... Spunem cu sucul de sfeclă. Sucul de sfeclă nu știu cum a devenit așa de faimos. Cam când am început să lucrez eu... Adevărul e că e bun, poate din cauza asta, nu știu, și mie îmi place la gust, îmi place și sfecla. Ești prima persoană pe care o cunosc, îmi place sfecla la gust, dar nu sucul de sfeclă. Sucul de sfeclă are un gust de pământ. Păi nu, ăla din sfeclă crudă, adică mi-aș pasa speclă de asta coaptă, de care îmi place să mănânc și cu hrean. Și... Da, nu, îmi pare rău, nu știi rețeta. Rețeta este cu sucul de sfeclă crudă. Nu. Deci, am încercat din magazinul de 10 ani așa, era la modă sucul de sfeclă simplă, dar foarte probabil din cauza faptului că are un gust înfiorător de pământ, rețeta actuală este combinat cu suc de morcov și suc de măr, tocmai ca să aibă un gust mai omenesc. Am înțeles. Bun. Deci, ca idee, dacă vreți și vă place să vă combinați suc de sfeclă cu suc de măr și suc de morcov și beți o cănuță acolo rezonabilă, e absolut ok. Dacă vă place, puteți, nu e nicio problemă. Dar nu e nici vreo obligativitate, nu vindecă nimic anume. Sucul de sfeclă doar pentru că este roșu nu face cumva să vă crească globulele roșii, nu vă ajută în mod deosebit dacă există un grad mare de anemie în timpul tratamentului oncologic. Deci, din punct de vedere oncologic, nu rezolvă vreo problemă și nu reprezintă un lucru care să fie musai, obligatoriu. Dacă ești pacient oncologic, cumva trebuie să bei suc de sfeclă. Sfecla e un aliment foarte bun, dacă vă place, mai ales în variantă sănătoasă. Dintr-o nutriție sănătoasă, mai ales variantă face parte din actualul trend cu piramida, da, eat real food, de parcă real food n-ar fi fost și până acum. Adică deci, ca și când v-ar fi spus cineva până acum. Da, vorba lui Adi Copcea, chiar îl citeam mai devreme. Spunea de parcă până acum cum a fost, spune medicul ce îndrun spre casă treci pe la fast food și nu uita să-ți iei și o Coca-Cola. Sigur că real food e un concept. Și oricum, în general, că poate lumea nu știe seama despre ce vorbim, că vorbim despre discuția noilor ghiduri alimentare din Statele Unite, unde niște persoane care nu știu despre ce vorbesc s-au apucat să se lupte cu niște lucruri care oricum nu erau adevărate. Problema în alimentația din Statele Unite și în alte țări nu este că cumva oamenii mâncau conform ghidurilor și ghidurile nu erau bune. Problema este că oamenii nu mănâncă conform ghidurilor. Da, deci... Bun, deci așa că nu, problema nu era acolo. Da, deci în mare, ceea ce consider că este foarte important când vine vorba de pacientul oncologic din punct de vedere al nutriției, unul la mână, nu luați decizii majore, pripite, înainte să discutați cu cineva. Nu vă modificați alimentația în mod semnificativ înainte să discutați cu cineva și să înțelegeți ce nevoi veți avea în perioada tratamentului. 2. Nu încercați să replicați diferite recomandări alimentare de la alt membru al familiei sau prieten care a trecut prin tratament de cancer, chiar dacă respectivii persoane a mers foarte bine cu ce a făcut el, pentru că s-ar putea să nu aibă nicio legătură cu tipul vostru de boală.
De asemenea, nu vă așteptați să aveți exact aceleași recomandări de alimentație pe toată perioada de tratament, pentru că este foarte posibil să aveți nevoi diferite în funcție de etapa tratamentului. Iar după terminarea tratamentului, ceea ce trebuie să faceți din punct de vedere alimentar s-ar putea din nou să aibă unele variații în funcție de ce s-a întâmplat cu tubul vostru digestiv și anatomia tubului digestiv în timpul tratamentului, dar în mare este posibil ca după terminarea tratamentului oncologic, alimentația să-și reia la un anumit moment scopul ei principal de prevenția recidivei și prevenția apariției altor boli cronice. Dar este un drum lung, cu multe etape în care nevoile sunt diferite. Individuale și unice și de asemenea suplimentele, să le reamintești că am discutat la început. Corect, și de asemenea suplimentele pot să fie utile, mai ales dacă vorbim de suplimentele de micronutrienți, vitamine și minerale, dar doar în contextul real al existenței unui deficit și deficitul va fi din nou individual și nevoia de suplimentare va fi din nou individuale. În vreme ce suplimentele, unde este vorba de extracte combinate din diferite plante, acolo există posibilitate destul de mare de interacțiune și adesea nu pot să fie folosite pentru că nu a fost studiat interacțiunea dintre tratamentul vostru și toate acele tipuri de plante puse sau împreună. Ciuperci. Sau de diferite, da? Deci, și nu este vorba de faptul că cumva cineva nu ar vrea ca voi să beneficiați de maximul de lucruri benefice, ci este vorba de faptul că vrem să minimizăm posibilitatea de fapt de lucru care ar putea să vă dăuneze în timpul tratamentului. Draga mea, îți mulțumesc din suflet. Cu mare, mare drag. Sunt convinsă că urmăritorii noștri vor distribui către toți cei care au nevoie de aceste sfaturi. Mulțumesc că le-ai pus așa clar pe categorii și că... Sper că a fost clar. Da, cu siguranță, și în sfârșit înțelegem că fiecare lucru trebuie monitorizat de specialist, totul trebuie făcut sub supraveghere și nu de capul nostru sau doar pentru că am auzit, ne-a trecut așa pe la ureche sau prin online, că nu știu ce magic tratament. Corect. Încă nu s-a descoperit magicul tratament, dar când se va descoperi vom afla. Da, și probabilitatea ca vreodată să existe un tratament unic pentru toate tipurile de cancer este aproape zero. Cancerul nu este o singură boală, este un termen umbrelă pentru sute și sute de boli foarte diferite. Îți mulțumesc încă o dată. Drag. Și la revedere tuturor celor care s-au uitat la noi. Și multă sănătate, bineînțeles. Multă sănătate, corect.